Bună ziua, domnilor și domnilor! Sunt Rareș Hăbeanu și bine v-am găsit la știri. Adrian Severin a rămas fără imunitate după votul din Parlamentul European. În acest moment, urmărirea penală împotriva sa poate începe. Severin a fost protagonistul unui scandal de corupție după ce ar fi acceptat bani pentru susținerea unor amendamente în Parlamentul European. Scandal de proporții la Facultatea de Științe Economice din Cluj-Napoca. Un profesor, doctor în matematică, a fost filmat în timp ce îi cerea unei studente să întrețină relații sexuale cu el în schimbul unei note de trecere. Conducerea facultății a aflat, iar profesorul este la un pas de a fi dat afară. Mărfuri în valoare de 1,5 milion de euro au fost confiscate astăzi de inspectorii Gărzii Financiare Ilfov. Produsele ce urmau să fie comercializate se aflau într-un depozit din localitatea Afumați. Mărfurile nu aveau acte de proveniență și nici taxele la stat achitate. Un tramvai a dereat în București din cauza șinelor care s-au dilatat. S-a întâmplat în zona Calea Călăraș Delta 9. După ce a ieșit de pe linie, tramvaiul a lovit 3 stâlpi. Din fericire, nu au fost victime. RATB spune că tramvaiul a deraiat din cauza dilatării șinelor pe fondul temperaturilor ridicate, însă vadmanul a declarat că a fost o problemă și cu motorul din spate. Grecia este la câteva ore de un potențial faliment care ar putea să pună pe butuci întregul sistem bancar european. În această noapte, miniștrii europeni de finanțe au încercat să găsească o soluție pentru salvarea economiei elene, însă au eșuat. Cum afectează această situație țara noastră, ne spune Alina. Bună seara, Alina! Cât de gravă este situația? Bună seara tuturor! Din păcate, situația este destul de gravă. Leul pierde teren în fiecare zi. Astăzi a pierdut teren și în fața francului elvețian și a înregistrat un minim istoric. Un franc elvețian a valorat 3 lei și 54 de bani. Din păcate, există foarte mulți oameni în România care au contractat credite în anul 2007 în franci elvețieni. Și vă dau un exemplu. Dacă pentru 1000 de franci elvețieni în 2007 plăteam 1800 de roni, în 2010 aceeași rată a ajuns la 3200 de roni, iar astăzi s-a dublat și valorează aproape 3600 de roni. Și problemele nu se opresc aici. Pe piața din România avem 7 bănci cu capital grecesc, iar acestea însumează 15% din întregul sistem bancar. BNR-ul ne spune să stăm liniștiți, însă aceste sucursale ale băncilor grecești au interesul să adune banii de pe piața din România și să-i trimită la băncile mamă din Grecia, care au nevoie de lichiditate. Deci nu vor mai fi atât de darnice cu acordarea de credite în România. Acestea au fost informațiile. Rareș? Mulțumim, Alina! Și acum, iată câteva știri din sport. Retrogradată, Timișoara s-a trezit și cu fiscul pe cap. I s-a pus sechestru pe conturi și jucători. Iancu face scandal, mai ales că vrea să-i vândă la Steaua pe Borceanu. Băjenaru, ultimul transfer al Stelei, este sincer. Nu este list de mic și ar fi jucat fără probleme la Dinamo și Rapid. Fotbalistul de la Bistrița știe la ce se aștepte de la Steaua și nu este speriat de gura lui Gigi Becali. Argentina lui Messi ar putea juca cu naționala lui Pițurcă pe Arena Ferentari dacă noul stadion nu va primi până atunci numele vreunui sponsor. La inaugurarea arenei cu Argentina, cele mai ieftine bilete vor costa între 10 și 30 de euro, la VIP ele vor fi 100 de euro, iar o lojă cu 12 locuri poate fi închiriată contra sumei de 5.000 de euro. Astăzi, în capitală, am avut o vreme într-adevăr caniculară. Ce ne așteaptă în weekend ne spune colega noastră, Alina. Alina, cum va fi un weekend? Bună seara, doamnelor și domnilor! Din păcate, dacă v-ați făcut planuri să plecați în weekend, situația nu este extraordinar de bună din punct de vedere al vremii. Începe să plouă în toată țara, iar temperaturile nu vor depăși valori de 26 de grade. Și la noapte temperaturile vor fi scăzute și va ploua, iar cel mai cald va fi la Constanța, 21 de grade.
Mâine plouă în aproape toată țara, în special la munte, unde așteptăm grindină. Temperaturii vor fi 22 la Reșița, 22 la Alba Iulia, 17 la Miercurea Ciuc și de asemenea cantități semnificative de ploaie și la mare. La noapte, temperaturile se vor încadra între 18 și 24 de grade. Nici la munte vremea nu este extraordinară, plouă și așteptăm grindină, avem între 7 și 10 grade. Dacă vă doreați un weekend pe litoralul Mării Negre, din păcate de mâine dimineață începe să plouă, iar duminică vântul va bate extraordinar de tare. Însă, dacă doriți să părăsiți ploile din România, eu vă recomand Europa și în special partea iberică, unde soarele va străluci și vremea va fi frumoasă. Acestea au fost informațiile, eu vă urez un weekend minunat. Rareș? Mulțumim, Alina! Doamnelor și domnilor, acestea au fost știrile. Vă urez o după-amiază plăcută. La revedere!